Bună seara, doamnelor, bună seara, domnilor. Sunt Virgilianțu și începând cu această seară vă voi prezenta un show numit Miss Estrogen. Este un format nou care vrea să descopere care este cea mai feminină divă din România. Numai una dintre concurente va fi coronată cu acest titlu, dar vreau să vă prezint cele trei concurente. Prima se prezintă drept o mare doamnă, ceea ce o să observați chiar și este. Nikita. Ha! O semizeiță și o poetă de poezie. Ha. Da, și eu, mare poetă de poezie, am uitat să spun. Următoarea concurentă la titlul de Miss Estrogen este o doamnă care iubește foarte, foarte mult copiii. Din acest motiv a înfiat un copil și în cele din urmă l-a luat de bărbat. Vă prezint pe Israela. Yo! Păi bine, Ianțule, mi-ai promis un concurs, am și eu concurență. Păi ce, asta e concurență? Ba, te calc cu placa în gură, Eu nu să și-ți fac frig. Eu nu sunt babă, să fie clar, sunt jună, ia uite. Ia uite, tânără, cine ce are cu mine, a? Prin la Bercen te spar să mor eu. Da. Bun, și ultima concurentă din această seară este... Hai, bă, mai veni, ok, zi. Naomi. Da! Mersi, bă! Stimați telespectatori, haide-vă, dă cu Naomi la concurs de feminitate împreună cu beberițele. Congresina, Consuela, Bună, puiu. cea mai frumușică dintre toate, Grisina. Fă-bă așa la mătă și la tax acasă. Ia-ți. Măi, băiatule, ce cauți tu la un concurs de feminitate? Aici sunt femei, dive. A zis, mă, băiatule, sau n-am auzit eu bine? Băiatule, e concurs de feminitate? Da, E întrecere între dive? asta spuneam. Mă potrivesc perfect, păi pe asta le chemă, bă, concurența mea, vai de chiar. Doamnelor, îmi cer scuze pentru această situație penibilă, subliniez, penibilă. Penibilă, penibil ești tu, iatule, și cu astea două de le-ai adus aici. Liniște! Mai... Doi, liniște. Să începem concursul. Auzi, Danțule, așa, dar ce bun, nu vrei să-ți cântăm ceva? Nu, mersi. Hai, mă, așa, ca un Nu, jingle, sunt- așa, să mai nu, antrenăm nu. atmosfera. Mi-a fost suficient. Hai, Danțule, ceva, Ok. hai, mă, ce te-ai rugat, bă, începem. ce? Bă, Danțule, să cânt! Mă like? Da, cădere. Prima întrebare. De câte ori trebuie să se epileze lunar o divă? Ping! De 3-4 ori pe lună vara și niciodată iarna. Dar de ce nu și iarna? Că ține de cald. Ping! Ping, ce ping? Ce e ping? E un fel de iuhu! La concursul cu întrebări ca să răspunzi, faci ping! Nu se face niciun ping la niciun concurs. La Vrei să fii miliardar nu se făcea ping. Băiatule, la vrei să fii miliardar, nu era cu ping? Păi vezi, bă, de-aia le-a scos din grilă. Israela, răspunsul, te rog. La ce? Hai de capul ei, bă, nu vezi, fă, că ești bătrână, ai dat de la gură până la cot? De câte ori trebuie să se epileze o divă pe lună? Păi nu știu, că eu nu mi-am propus să merg pe lună. Dar dacă mă iei tu... Tașă, ping, fii atent, Danțule. O divă, ca să fie cea mai divă dintre dive, trebuie pe lună să se epileze... Ce mai dragă, să se depileze definitiv. Da, important e să nu uite să se bărbierească dimineața. Da. Răspunsul este corect. Da, bravo, bă, bravo, agentele 100. Atați! Hai, Ura! Următoarea întrebare. Da. Atenție, puteți să dați și dumneavoastră răspunsul. Ce animal de casă este mai potrivit pentru o divă? Ping! Porcul! Păi porcul e animal de casă? Da! Porcul e cel mai bun prieten al omului. Eu întotdeauna țin unul pe lângă mine în situații de astea de urgență. Situații de urgență? Da, dragă, când depune efort intelectual, depun mult efort, așa mai ai cu foame la lingurică și s-a grinic porcul și pun ceafa la grătar. Da, Israela. Ce animal de casă este potrivit unei dive? Cățeluș!
Cățeluș, tu ai cățeluș? Da, l-am pe Liviu, cățeluș. Bine, Ianțule, fii atent aici și a răspuns să te dau boară. O divă, recteiu, ca să fie foarte divă, trebuie să aibă un animal de casă care să rezoneze, dragă, cu personalitatea ei. De exemplu, în cazul meu, o ciocârlie. De data asta răspunsul este... Corect! Bravo, bă! Agentele 2000. Hai, pe. Ultima întrebare. Fiți atente. Păzea că trebuie Ianțu. Ce trebuie să facă o divă ca să cucerească un bărbat? Ping! Păi ce mă, tu crezi că trebuie să fac eu ceva ca să cuceresc un bărbat? Trebuie să-l bați. Bravo! Israelan? Da, ce? Israela, da, sunt aici, ce? Nici atentă. Mintea este undeva la Îți cățeluș. spun eu unde e, în altă parte la bărbați. Ce trebuie să facă o divă ca să cucerească un bărbat? Trebuie să... Bine, îți spun eu, Ianțule, fiate. O divă, recte eu, Mă rog. ca să cucerească un bărbat, recte tu, mă rog, trebuie să petreacă cu el o noapte, dragă. Dar nu orice fel de noapte. Știi ce noapte, Ianțule? Noapte albastră, bastră, nemărginirea, în ochii voștri s-o privește. Bat la fereastră, nemărginirea, în ochii voștri m-am oprit. Bună seara, București, bună seara, România! Sunt Andreea Esca, iar el este în mod evident gay. La naiba, în puii mei, la câți bani îți dă sârbă, mă așteptam și la niște glume mai serioase, în puii mei. Site-ul www.mondeni.ro face ravagii. Se pare că mulți user accesează site-ul și privesc programele la o calitate excepțională. De asemenea, nu uitați de premiile TV Mania, în puii mei. Puteți să trimiteți SMS la 1408 cu textul Comedie Mondeni la naiba. Iată știrile. Procurarea din Craiova, care a primit o propunere de angajare din partea Circului Globus după panorama pe care a făcut atunci când a fost surprinsă matoală de către poliția rutieră, a pledat nevinovată. La naiba. Ea susține că a fost agresată de către polițiștii care au încercat 2 ore să o convingă să sufle în fiolă. Eu cel puțin când beau sunt simpatic. La naiba, în puii mei. Din cauza crizei financiare, se pare că după mai bine de 50 de ani româncele au început în sfârșit să se mărite din dragoste. Cu Mircea Radu. Cine La vorbea de naiba. glume nesărate. Dăricea numărește pensiile, mai exact una singură. Pensia alimentară. Se zvănește prin târg, la naiba, am auzit și eu, că premierul divorțează de soția sa pentru a poposi în brațele Ramonei Bădescu. Ochio la naiba. Primarul Craiovei, celebrul Solomon, a luat-o pe urmele ciobanului din Pipera. El a făcut o excursie în Israel și, zice dânsul, a vorbit direct cu Dumnezeu, care i-a spus să facă ceva pentru Craiova dacă tot e primar. La naiba. În consecință, la întoarcerea în bănie, Solomon a dărâmat gardul unei biserici, monument istoric. Să sperăm că Sorin Oprescu n-are în plan nicio vizită în Israel. La naiba. Starul porno Jessie J ne-a prezentat în cadrul târgului Sexpo, care are loc zilele acestea la Melbourne, Australia, un obiect de preț. E vorba despre un vibrator realizat în întregime din aur de 24 de carate, care va fi scos la vânzare la sfârșitul expoziției pe 23 noiembrie pentru suma de $25.000. Bine, recunosc, la naiba am făcut un credit la bancă și l-am cumpărat. Să dea Dumnezeu să-ți crească dobânda. Traian Băsescu. Președintele Traian Băsescu a promis că pentru a sprijini industria națională va conduce o Dacia Logan în locul autoturismului german pe care îl conducea până acum. Andrada Tuțoianu Ciorogârlea se află la fața locului și ne dă detalii despre Loganul prezidențial. Andrada, ai legătura. La naiba. Mulțumesc, Andreea. Ceea ce vedeți în fața ochilor nu este o mașină obișnuită, nu este un Logan obișnuit, ea este mașina domnului președinte Traian Băsescu. Vom sta de vorbă cu 2 constructori ai dânsei să aflăm ce funcție au ei în cadrul uzinei Dacia. Da, deci numele meu, dă-mi voie, colega, este Pinion François. Ocup funcția de inginer, subinginer în cadrul Departamentului de Dezvoltare Motoare și Modele Dacia, uzina Dacia Pitești. Și dumneavoastră? Și eu. Și dumneavoastră ce? Deci, practic, numele meu este Bieletă Moris și sunt inginer pe probleme de creație și de PR la uzinele Dacia. Da, deci practic asta este mașina președintelui Traian Băsescu. Da, domnișoară, asta. E, pare un Logan absolut obișnuit, dar Nu este deloc așa, pentru că este o mașină cu dotări cu totul special. Nu vorba de o mașină prezidențială. Da. Am înțeles, dar ce dotări? Dar înainte de dotări, vreau să vă întreb totuși, ce preț are această mașină pe piața românească? Da, 120.000 de euro. Cât?
Fără TVA. 120.000 de euro, păi ce dotare are de 120.000 de euro? Iertați-mă, dăm voie, colega, deci are niște dotări absolut spectaculoase. În primul rând, un sistem de frânare în premieră mondială. Niciun alt model de mașină nu mai are un asemenea sistem de frânare. Deci sistemul, dăm voie, colega, acum, deci sistemul de frânare este cu totul și cu totul special, domnișoare, pentru că nu se mai face până discuri și plăcuțe, înțelegeți? Se face până această ancoră, uitați, colega. Deci până la ancorare, Până sistem de această- ancorare. Sistem de ancorare până această ancoră, se aruncă pe geam ancora și mașina îngheață practic. Da, deci o altă dotare absolut spectaculoasă este faptul că la acest model de Logan este primul model de Logan testat de noi blindat. Păi cum l-ați blindat? Deci Deci s-a întărit, are- dăm voie, colega, s-a întărit chederele și s-a făcut geamuri duble. Așa. Și mai are ceva special, dacă vă uitați aici pe bancheta din spate, domnișoare.